Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre un subiect foarte intrigant și interesant, mai ales pentru un canal de spiritualitate. Ei bine, astăzi vreau să vă vorbesc despre înjurătură, dacă ea este bună sau rea. Bineînțeles că mulți dintre voi sigur au intuit deja din titlul pe care l-am pus acestui material că este vorba despre o conotație pozitivă a înjurăturii. Și cum o să vorbească cineva care vorbește de obicei despre spiritualitate, despre înjurătură ca fiind un lucru benefic? Nu este doar un lucru benefic, oameni buni, este un lucru tămăduitor. Dar voi explica care sunt lucrurile care aduc vindecarea prin intermediul acestei înjurături și cum ar trebui să arate această înjurătură în minutele următoare. Pentru început aș vrea să vă explic de unde mi-a venit mie ideea filmării acestui material. Ei bine, fiind într-un spațiu de joacă pentru copii, am avut o discuție foarte interesantă cu una dintre vecinițele mele foarte inteligente și foarte istețe, care deodată a simțit nevoia să-mi împărtășească ceva. Și mi-am ciulit ochii și urechile pentru că eu de dimineață și până seara captez toate lucrurile din realitate pentru a dezvolta subiecte noi prin care să ofer mai multă claritate asupra compulsiilor noastre psihologice sau a lucrurilor care ne tămăduiesc din punct de vedere spiritual. Și mi-a spus deodată această fetiță că ea are o prietenă falsă. Ding, ding, mi s-au aprins beculețele în cap și mi s-a părut un subiect foarte interesant. Și zic, ce înseamnă prietenă falsă? Gândindu-mă inițial că poate este vorba de o prietenă imaginară. Zic, este o prietenă pe care nu o vezi? Și mi-a spus, nu, este o prietenă falsă, pentru că nu mai este acum prietena mea, pentru că ea scuipă și înjură. În acel moment mi-am dat seama că încep să întrevăd momentul clar în care acest copil începe să se detașeze de o parte din el, începând să proiecteze asupra celorlalți o latură pe care ea o posedă și care o întregea inițial. Da? Pentru că toți copiii scuipă în jur, bat, împing, trag de păr, fac lucruri rele fără să atribuie o conotație negativă. Pentru ei nu există bun sau rău. Dar bineînțeles că intervine educația bună a părinților, educația celor din jur care le spune măi mami, măi mamaie, nu este bine să faci asta. Și atunci se abțin de la acea parte din ei și o proiectează pe semenilor. O observă în permanență la ceilalți, dar nu mai aplică ei înșiși. Da? Nu este bine pentru că altfel nu mai capăt iubire, nu mai capăt validare, nu mai capăt afecțiune. Atenție să nu se înțeleagă că sfătuiesc părinții să încurajeze copiii la înjurături, ci veți vedea că există o cale și pentru acest lucru. Este foarte bine că părintele, bineînțeles, intervine și pune niște restricții, pune niște reguli pentru o bună funcționare în societate a viitorului adult. Ei bine, și continuând discuția cu această fetiță, mi s-a părut foarte intrigant și am spus, dacă aceasta este o proiecție de-a ei, înseamnă că în secret ea își dorește să facă aceste lucruri, dar nu îi se mai permite. Și am spus, dar ție îți place să scuipi și să înjuri? Fetița și-a rotit ochii în cap și s-a gândit așa o vreme și apoi a spus, nu, că nu am voie. Mi-a adăugat și informația esențială de care urma să mă agăț pe viitor. Și am spus, dar dacă nu te-ar certa nimeni, nu te-ar vedea nimeni, nimeni nu ar arăta cu degetul spre tine, nimeni nu ți-ar bate obrazul și înjurătura n-ar fi considerată un lucru rău, ți-ar plăcea să scuipi și să înjuri? Atunci s-a gândit încă puțin și a rotit ochii în cap ca un copil isteț ce este și mi-a spus, nu, că nu am voie, dar pot să spun măta, pentru că nu este un cuvânt urât și nu este o înjurătură. Atunci am înțeles că acesta este singurul cuvânt pe care părinții ei îl tolerau în casa lor, da? Bineînțeles că lucrurile, așa cum am prezentat în materialul Cum îmi schimb realitatea sau Cum schimb realitatea, creează în jurul nostru circumstanțe aferente pentru ca noi să ne putem manifesta intenția secretă pe care ne-am plasat-o. E bine, această fetiță, negând o bună parte din ea în care nu are voie să înjure, dar știe că i s-a dat o mică portiță să folosească acest cuvânt aparent inofensiv măta, creează în realitatea ei orice situație în care această înjurătură să poată să iasă la iveală pentru că în secret își dorește să o manifeste. Și bineînțeles au venit niște copii care se jucau cu ea fără să se întâmple niște lucruri foarte haotice, foarte grave. Au început acolo să se insulte și să se înjure, da?
Și, bineînțeles că fetița a găsit ocazia oportună de a folosi singurul cuvânt pe care avea voie să-l folosească pentru a descărca o emoție puternică, da? Și a început să zică măta, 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 măta. Și o spunea așa cu apăsare și cu patimă și cu poftă că îți venea mai mare dragul, așa cum mi-a scris cineva în comentarii, câteodată îți place să-i vezi pe unii cum înjură, că parcă te descarcă și pe tine emoțional. Ei, atunci mi-am confirmat de fapt că această lecție pe care am dat-o despre realitate este una 100% reală, este aplicată în viața mea, deci nu aș fi avut cum să vorbesc despre ea dacă nu avea rezultate garantate. Ne creăm în realitate ipostaze în care să putem să facem singurul lucru pe care de obicei ni-l reprimăm. Așa că, indiferent dacă era un mare scandal sau un mic scandal sau dacă un copil i-a spus doar că nu-i dă o frunzuliță și că nu-i dă o pietricică, atunci ar fi fost o ocazie oportună pentru ea să dea drumul la toate dihănile și la toți balaurii pe care îi ținea strânși în lesă. Ei bine, din această discuție foarte interesantă am învățat foarte, foarte multe lucruri și am venit acum să vi le exprim și vouă. Haideți să luăm acest caz al fetiței ca fiind copilul nostru interior. Fetița cu care eu am discutat este copilul interior al fiecăruia. Și orice proces de învățare pornește de la copilul nostru interior. Da? Înainte de a cunoaște cum să scrie și să citească, înainte de a descoperi Dexul, copilul interior ia contact cu expresia, cu evenimentul, cu persoana, cu tipurile de oameni, etc., cu lucrurile, cu obiectele. Așa că ce reprezintă pentru copilul interior această înjurătură? Păi, ei stau și privesc lumea din jur și își văd părinții, își văd cunoștințele, își văd apropiații. Și ce au conștientizat ei că înseamnă această înjurătură? Păi este un moment în care tati sau mami se înfurie sau au practic o emoție negativă acumulată pe care nu știu cum să o gestioneze în interiorul lor, nu știu să o numească, nu știu să o trateze, nu știu cum să o dizolve și atunci răbufnesc sau refulează și o scot la exterior sub forma unei orăcăieli verbale. Fie că omul scoate o onomatopee, fie că înjură, fie că trântește ceva la furie, etc. Da? Și aici sunt două categorii de oameni, unii care își revarsă aceste emoții negative sau refulează printr-o agresiune fizică și sunt oameni care refulează slobozind practic pe gâtlej tot felul de cuvinte. Ei bine, copilul, fiind un observator care înregistrează așa ca o cameră de filmat tot ce fac adulții, pregătindu-se el însuși să devină adult, vede practic că înjurătura este forma prin care se descarcă o emoție pe care nu o înțelegem, nu o pricepem și care se acumulează și ne face rău pe dinăuntru. Da? Practic, înseamnă refularea, scoaterea la exterior a unei emoții negative. Iată, practic, definiția cea mai simplă pentru înjurătură și pentru orice altă formă de explozie la exterior, da? De pornire. Ei bine, practic, găsind această definiție, haideți să vedem ce înțelege practic copilul din acest joc. Vede practic că părinții fac tot felul de activități prin casă și apoi când le este greu sau când li se produce ceva neașteptat, refulează la exterior scoțând aceste înjurături. Bineînțeles că o vor însuși ca pe o învățătură proprie, o vor acumula și o vor lua asupra lor. Și aici vreau să fac o mică paranteză. Oamenii consideră în general că educația pe care o dau copiilor lor este prin cuvintele pe care ei îl rostesc, prin regulile acelea faimoase de parenting pe care le-au învățat, prin acele sfaturi cuvioase pe care le-a dat nu știu ce guvernantă care știe cum să trateze cu copiii. În realitate, adevăratul parenting pe care îl faci cu copilul tău se produce în momentul în care te lovești cu degetul mare de colțul de lemn al patului. Atunci când se întâmplă ceva imprevizibil și șocant și când slobozești la exterior adevărata ta față. Copilul știe foarte clar să distingă între masca ta socială și cine ești tu de fapt. Așa că oricât ai încercat să pictezi la exterior gardul, copilul va învăța de la leopardul din tine. Toată educația primită de copilul tău este din reacțiile la cald pe care le vede în tine, da? Nu din vremuri de pace și de echilibru, ci din momente neașteptate de imprevizibil.
E bine, de aceea foarte mulți părinți spun despre copiii lor: băi, îl învăț o grămadă de lucruri frumoase, poezii și cântecele, dar când scapă o înjurătură, băi, pe aia a reținut-o instant. Da, pentru că vine din forma ta cea mai autentică, da? Ți-a ieșit pe gâtlej, copilul este atașat de forma ta autentică. Asta este legătura energetică dintre părinte și copil. Nu este de imaginea ta falsă. Pentru el, ego-ul tău nu există. Ego-ul tău poți să-l arăți oricui, mai puțin copilului tău, da? Pentru că el vine din sistemul tău, din ADN-ul tău, vine din miezul făpturii tale. Și închid aici paranteza. Deci, practic, mintea copilului spune: am o emoție puternică, atunci scuip, bat și înjur. Sau, da? Pentru că, bineînțeles, intervin elemente ale educației noastre și este foarte sănătos și foarte normal ca orice părinte să-și educe copiii pentru ca să poată să introducă în societate, atunci vine părintele și spune: nu este bine, nu este frumos, nu se face așa, este urât ce ai făcut, rușinică. Ei bine, și atunci copilul învață să-și controleze această pornire. Și o controlează și bine au făcut părinții acestei fetițe că i-au dat cel puțin un cuvințel prin care să mai descarce totuși câte ceva. Dacă îi interziceau absolut toate cuvintele negative, atunci acest copil ar fi ținut în el și ar fi devenit un Vezuviu. Ei, tocmai acest lucru se produce în viața copilului. Ține în el pentru că părinții i-au spus că nu e bine. Ei bine, acum se duce la școală și la școală încearcă să manifeste ceea ce acasă îi se interzice să manifeste. Zice: mama și tata nu mă mai văd, deci aici pot să împing, pot să bat, pot să scuip. Bineînțeles că și aici se ridică o figură autoritară și aici este un hierofant care controlează totul. Este învățătorul, învățătoarea sau educatoarea, da? Care îl trag de urechi și îl ceartă și îi spun: nu ai voie, am să o chem pe mămica ta și am să-i spun că ești obraznic și că nu asculți. Ei bine, acum copilul se abține la școală, se abține acasă. Se abține la școală, se abține acasă. Unde se produc cele mai mari conflicte la oraș în ziua de astăzi? În spațiile de joacă. Pentru că copilul are nevoie de o fereastră în care să-și poată exprima emoțiile pe care el nu le înțelege. Ele nu sunt neapărat negative, sunt doar emoții pe care nu le poate decodifica în interiorul său. Îi este foarte greu să înțeleagă acest mecanism care produce valuri de energie în interior pe care nu le poate scoate prin nicio supapă. Și aici dau un sfat părinților, ca o mică paranteză din discuțiile pe care le-am cu alte mămici, vorbind despre cum trebuie să se elibereze tensiunea energetică din copil, dar voi păstra câteva soluții și la final. Le-am spus: dacă copilul este într-o formă de instituție, dacă este la grădiniță sau la școală, în mod clar acolo ascultă de autoritate și trebuie să se conformeze tuturor regulilor. Este normal ca copilul să se poată abține preț de câteva ore atunci când este la școală sau la grădiniță, pentru că o educatoare gestionează o grupă de 20-30 de copii, da? Și atunci trebuie să se conformeze, trebuie să fie cu minte că nu poate sta acea educatoare după fiecare în parte să-l potolească, să-l aline și să-i vadă de suferințele emoționale. Și atunci, dacă acolo trebuie și este musai să fie îngrădit din punct de vedere emoțional, măcar acasă să îi se lase 10 minute, 20 de minute, 30 de minute de descărcare liberă emoțională. Fie că copilul alege să tropăie, să dea din picior, fie că copilul alege să dea cu pumn din pernă, fie că alege să scoată țipete, fie că alege să bată cu lingurița în masă, da? Undeva el are nevoie să descarce emoția pe care a reprimat-o și a ținut-o în el preț de câteva ore la grădiniță sau la școală. Dar pentru că mulți părinți în ziua de astăzi sunt extraordinar de exagerați cu controlul și vor să facă din copiii lor niște mamuți, niște coloși de perfecțiune socială, le îngrădesc aceste libertăți și acasă și acel copil este roata sub presiune. Când nimeni nu-l vede, va pocni un copil în spațiu de joacă. Nimeni nu va ști că el a făcut o răutate. Sunt adesea unii care vin acolo fără să fie observați de părinți și ajung și spun discret: ești un prost, ești un urât, ești nu știu ce, da? Fără să se vadă mișcarea din spatele lui, e de acolo de unde îl privește cu foarte multă atenție vigilentul părinte. Și, bineînțeles că părintele vede când celălalt copil îl împinge pe odorul său. Atunci începe marea reacție și marea efuziune de nervi în care mame au început să se încaiere în spațiu de joacă pentru copilul care aparent nu a făcut nimic, nevăzând că celălalt l-a lovit pentru că a fost provocat.
Dar, iarăși, aceasta este o altă paranteză. Probabil că despre raportul dintre părinții anxioși și copii voi face un material separat. Ei bine, copilul practic înțelege că trebuie să se abțină. Nu îi se lasă portiță nici acolo, nici acolo. Și se abține, și se abține, și se abține. Și crește acest copil, ca toți copiii, da? Și devine adultul de mâine, care se abține, se abține, se abține. Nu poate să verse nicăieri o emoție negativă. Este politicos, este civilizat, salută cu respect. Și pentru că se abține, are în el tot felul de nevoi sordide, pe care le mai descarcă din când în când, odată la 2 săptămâni, când soția pleacă la rude împreună cu copiii și are timp să intre pe site-urile pornografice sau are timp în sfârșit să pută să se delase, să verse mâncare pe jos fără să fie certat, da? Și atunci se abține, se abține. Aceasta este partea de umbră care se tot dezvoltă în interiorul omului și pentru acest lucru vă sfătuiesc să urmăriți materialul meu cu umbra, da? Partea de umbră. Și pentru că se abține acest om și se abține la nivel emoțional, la un moment dat începe să dezvolte tot felul de blocaje. Parcă îl ține stomacul, parcă îl ține ficatul, parcă nu mai funcționează normal, parcă a devenit mai rigid așa în mișcări. Sau începe să dezvolte tot felul de gâlme, tot felul de probleme din acestea subcutanate. Devine din ce în ce mai închistat, da? Închistat. Încep să se formeze chisturi. Forma supremă de chist este cancerul, da? Încep câteva grupuri de celule să oprească, practic, activitatea pe care ar trebui să o făurească, să o săvârșească. Și acestea se unesc și mor. Și acolo unde mor, ele se întăresc și devin din ce în ce mai tari. Ei bine, se îmbolnăvește omul de cancer și ajunge la un moment dat să și moară. Și după ce moare, ce credeți că spun cei care au rămas în urma lui mâncându-i gustoasa colivă? Spun, a fost un om așa de liniștit. Vai de mine, dar n-a spus niciodată o vorbă rea nimănui. N-a lovit nicio muscă. N-a rănit pe nimeni. O vorbă rea nu l-am auzit să zică. Și bietul om s-a dus cu zile. Trebuie să luăm o pauză teatrală, da, pentru acest eveniment, pentru că, mă rog, nu este cazul tuturor, depinde de gradul în care și-a reprimat și nu a putut să refuleze toată tensiunea acumulată în organism, da? Nu vreau să vă sperii. Ei bine, emoția negativă, oameni buni, și de aceea încurajez prin acest material prin care spun înjură, frate, trebuie scoasă. Emoția negativă trebuie să iasă la iveală. Copilul a înțeles că dacă nu e voie să înjure la școală, nu are voie să înjure nicăieri. Dacă nu are voie să folosească acel cuvânt, nu are voie să folosească niciun alt cuvânt eliberator. Copilul înțelege că dacă nu are voie să lovească, nu are voie să exercite presiune fizică nicăieri. Și practic generalizează interdicția justificată și normală a părintelui, o generalizează în schimb pe toate capitolele vieții sale și se abține de la toate, pentru că el nu știe să discearnă că nu are voie să bată doar acolo, dar că poate să-și verse furia pe o tobă acasă sau că poate să ia un băț și să lovească creanga unui copac. Și pentru că nu este lăsat să-și exprime această furie nicăieri, acesta o ține în interiorul său, ajungând ulterior să se abțină și să aibă fie explozii din acestea pe neașteptate verbale asupra cuiva, fie să aibă tot felul de explozii de furie, fie să aibă tot felul de reacții ieșite din comun, prin care ba își dă demisia subit, ba pleacă de la o masă fără să dea nicio explicație, ba se înfurie și trântește ușa de la mașină când ți era lumea mai dragă, etc. Și, ca o altă paranteză, aș vrea să vă spun că în această categorie se includ acei oameni care dețin faimosul sindrom Tourette, da? Care au acumulat prin cunoștințe externe tot felul de înjurături observându-le la alții, li s-a interzis la maximum, li s-a interzis sub orice formă să le folosească și atunci, în anumite contexte de presiune maximă, de stres maxim psihologic prin care trec, atunci când au emoție, înaintea unei prezentări, înainte să discute cu un manager important, înainte să aibă un pas important în carieră, înainte să treacă printr-un examen, slobosesc pe gură toate cuvintele și dau drumul și decartează, da? Nu are sens să spun, zice, du-te, da? Și-au dat drumul la toate cuvintele. Ei bine, sindromul Tourette este o formă care ne arată care este
de fapt, amploarea acestei imposibilități de a refula, de a scoate la exterior emoția negativă. Și dacă tot suntem pe alchimia spiritului și vorbim despre spiritualitate în general, vreau să fac și legătura cu spiritualitatea. Ei bine, să știți că Biblia încurajează eliberarea de emoție negativă. Cum? Prin exorcizare, oameni buni. Și dacă vă interesează un alt material de-al meu în care explic eliberarea laturii noastre de umbră, este exorcizarea sau legiunile de demoni, da? Pe care puteți să-l căutați pe canalul meu. Ei bine, vă dau acea pildă prin care, practic, un om vine repede la Iisus și îi cere ajutorul, spunându-i că fiul său este îndrăcit, că face spume la gură, că scoate tot felul de cuvinte și că este posedat practic de Satana. Se prezintă Iisus acolo unde vede acest tânăr care se tăvălea pe jos, înjura, scuipa, făcea spume la gură, o răcăia tot felul de cuvinte. Și Iisus, bineînțeles, ridică mâna asupra lui și spune: "Ieși, Satană!" În preajma acelui lăcaș se aflau o turmă de 2000 de porci. Ei bine, în momentul în care Iisus spune această poruncă, rostește această poruncă, dracii se spune că au intrat și în corpul acelor porci. Porcii, bineînțeles că s-au dus și au alergat într-o apă unde s-au înnecat și au murit. Această pildă, pe lângă alte conotații pe care le poate avea, pentru că Biblia este foarte amplă și poate funcționa pe multiple niveluri ca explicație, explică practic cum funcționează energia negativă. Energia negativă este o energie, o formă de energie naturală, normală, firească, care, în loc să călătorească firesc prin corpul nostru, se oprește în anumite blocaje. Blocajele sunt condiționările pe care noi le-am reținut în corp de-a lungul timpului. Da? Nu ai voie să faci asta, nu ai voie să spui, nu ai voie să bălăcărești, nu ai voie să te tăvălești pe jos. Ei bine, ce se întâmplă în momentul în care această energie, este ca și când ați avea energie electrică care nu are pe unde să se descarce, începe să se producă practic un scurt-circuit, da? Începe să iasă, să țâșnească pe la exterior. Ei bine, blocajul acesta, devenind foarte periculos, creează practic această pânză freatică care se ridică și la un moment dat o să țâșnească tot jetul la exterior. Pentru că această energie negativă acumulată este nocivă, ea cu cât se acumulează devine negativă, devine răutăcioasă și destructivă, ea trebuie să aibă mereu o supapă prin care să se descarce. Și Iisus, bineînțeles că oferă această soluție, ordonând, poruncind acelei energii să iasă. Când îi ordonă să iasă, practic acest băiat care se tăvălea pe jos înțelege că are voie să elibereze ceea ce este în el. Până atunci se tot abținea, el era cu spume la gură pentru că de fapt încerca să reprime cuvintele negative care voiau să iasă pe gură. Și când îi dă practic această dezlegare, el o bălăcărește și o scoate la exterior. Spuneam eu că limbajul biblic este un limbaj secret, este un cod secret care nu trebuie citit ad literam. Ei bine, eliberarea acestei energii în cireada de porci mă face să fac următoarea legătură prin care să vă exprim mai clar care este mesajul acestei pilde. Există două categorii de oameni, unii care trăiesc în mediul rural și unii care trăiesc în mediul urban. Ei bine, unde credeți voi că este rata cea mai mare a cancerelor? Bineînțeles că ați dedus corect, la oraș. Sau cea mai mare rată a bolilor în general este la orășeni, da? Pentru că la oraș omul trăiește foarte, foarte reprimat, extrem de reprimat. Și vă voi spune de ce și care este legătura cu porcii din această pildă. Ei bine, omul la țară poate că nu este atât de stresat, o să spună oamenii. Dar eu vă spun că este. Este stresat. De dimineață și până seara aleargă după toate orătănile din bătătură. Trebuie să finalizeze treburile gospodărești. Are mereu un deadline, are un termen până la care trebuie să termine treburile, pentru că recolta nu așteaptă. Da, acum arăm, acum sădim, mâine culegem recolta. Animalele trebuie mulse, pentru că altfel le dor ugerele. Trebuie de dimineață și până seara să execuți acel trebuie, da, care este cauzator de stres. Dar cu toate astea, totuși, săteanul, locuitorul din regiunea rurală, este totuși mai relaxat și partea sa de umbră nu este atât de întunecată precum a celui de la oraș. De ce? Pentru că la țară omul se duce și sparge lemne. Trosc, trosc, vărsându-și furia pe care a acumulat-o. Da? S-a certat cu maricica în casă și a ieșit și sparge lemne și își imaginează cum crapă capul cuiva. La țară omul ceartă oile. Pă, proastelor care sunteți, unde vă duceți, bă, brrr,
strunește calul, scoate tot felul de consoane apăsate, da? Care detașează furia din om. Totodată se duce și rânește la porci. Ni. Da? Așa face omul cu porcii. Sapă acolo și rânește ca să le curețe cocina. Împunge totodată cu mătura porcul gras care zace acolo în propria lui mizerie și practic se eliberează de toată acea nevoie de a îmbrânci pe cineva până la urmă. Se duce și smulge toate buruienile din grădină cu mâna goală. E ca și când ai părui pe cineva, ca și când ai descărca o furie, da? Iată câte supape de a descărca energia negativă are omul în zonă rurală. Ce se întâmplă însă la oraș? La oraș te duci la birou, scrobit, trebuie să asculți acolo de toate regulile de ordine interioară, trebuie să fii civilizat, dacă cineva țipă la tine, tu nu ai voie să țipi, trebuie să fii înțelegător, clientul nostru, stăpânul nostru, plecăm capul, suntem foarte, foarte obedienți și ascultători. Ieșim de la muncă și acum, în sfârșit, am avea un spațiu, un aer liber, ai spune, unde să te eliberezi. Vax, 2000 de alți angajați merg cot la cot cu tine, ceaga, în drumul spre metrou. Odată ce ai ajuns acolo, nici în metrou nu poți să faci nimic. Sunt oameni care te privesc din scaunul din față, nu poți să ai o explozie, nu poți să vorbești mai tare la telefon că cineva te privește dezaprobator, ăla de lângă tine te presează cu cotul pentru că este supraponderal și nu prea are loc lângă tine. Altcineva, când stai atârnat în picioare, vine și te destabilizează pentru că vrea să-și îndese plasele groase în spatele tău și tot acumulezi în loc să te destresezi, deși ai ieșit din mediul stresant de la birou. Ai ieșit de la gura de metrou și acum spui, băi, domnule, în sfârșit, am și eu un loc unde să-mi eliberez mațele, am și eu un loc în care să mă mișc în voie, dar acolo începi să te întâlnești tot mai des cu vecinii de la blocul tău, da? Pentru că este cartierul în care tu locuiești. Bună ziua, vecine, salut, ce mai faci? Uite, bine, de la muncă, ce să fac? Tu ce faci? Bine. Și mergi așa și tot ții și acum trebuie să-ți păstrezi și figura impecabilă, că te întâlnești cu părinții copilului tău, te întâlnești cu rubedenii de ale tale, etc. Ajungi acasă. Ce faceți? Sunteți bine? Copiii încep să spună, a venit tati, a venit mami, a venit tati, a venit mami. Nici acasă nu poți să te eliberezi de toate aceste acumulări negative pe care le-ai avut. Ba din contră, se adaugă și se adaugă. N-ai un răgaz, n-ai un loc în care să refulezi energia negativă. Poate mai ai pentru aceste reacții corporale, fizice, da? Pentru a te elibera, te duci la baie, domnule, și te eliberezi, dar pentru emoțiile negative nu există niciun loc de odihnă pe care omul să-și pună capul și să-și tragă sufletul, da? Practic, umblă tot timpul ca o bombă cu ceas, De aceea, la oraș se produc în mediile corporatiste frecventele burnout-uri. Burnout înseamnă situația aceea în care omul pur și simplu clachează, da? Clacări la birou, în care cineva ia tastatura și o trântește pentru că s-a enervat că nu i-a ieșit un contract. Sau au tot felul de reacții din acestea furibunde în care trântesc caserola de mâncare în coșul de gunoi și pleacă. Sau dau cu pumnul în birou, sau ies valvârtej afară din clădire, sau fumează, sau consumă tot felul de alte substanțe care să le ofere un pic de peace of mind, de liniște mentală. Pentru că sunt oameni care acumulează acest stres în permanență și n-au absolut nicio cale să le libereze. Ei bine, practic, pilda aceasta, ca să închid capitolul, pilda în care acest om îndrăcit este eliberat practic de Isus și furia sa este revărsată sau dracii sunt revărsați asupra turmei de porci, simbolizează tocmai această diferență. Acei porci practic sunt cei asupra cărora el și-a revărsat furia. Trebuie să găsești contextul potrivit, turma ta de porci, în care această energie negativă poate fi eliberată în mod sigur, în mod safe pentru toată lumea, dar fără să-i afectezi pe cei din jur, fără să-ți faci rău ție însuți și această cireadă să te elibereze în sfârșit de energia negativă pe care ai acumulat-o. Și iată cum mi-a venit în minte soluția pe care vă și propun și prin care vă încurajez în continuare să folosiți aceste înjurături, dar cu grijă să nu rănească pe cei din jur. Pentru că înjurătura îndreptată asupra celuilalt îl încarcă pe celălalt negativ, da? De acum înainte dracii s-au dus în cireada ăluia. Ăla trebuie să descarce peste ceilalți, până când ajunge la un om care știe să lucreze cu propriul său psihic și atunci reușește să dizolve în sfârșit această
entitate care domină cireada proprie de porci. Și haideți să vă arăt care este soluția asupra căreia m-am gândit, am reflectat și care mi se pare că este foarte utilă pentru toți. Dacă sunteți din acea categorie de oameni care se eliberează des prin înjurături, vă explic care este mecanismul. Ei bine, înjurătura, am stabilit, deci la punctul 1, nu este rea oricând, nu este rea în orice context. Înjurătura este bună în anumite situații, atunci când nu rănim pe cineva, atunci când bolborosim noi în sinea noastră ceva, când spunem ceva la buze mărunte, pentru a ne detensiona. Este foarte bine să înjuri în barba ta, da? Nu i-o spui celui din fața ta, spui, da, mai dă-te astăzi și mâine, da? Și ai scos un pic din energia negativă, în loc să o blochezi, în loc să-ți cauzezi tot felul de chisturi în organism. Deci țineți cont, înjurătura nu este întotdeauna rea, este rea doar atunci când o îndreptăm spre ceilalți, dar este foarte bună atunci când o folosim ca să detensionăm un pic din stresul acumulat în propriul nostru corp. La pasul 2, discerne foarte clar care este contextul potrivit și înjură. Spuneam eu că copilul înțelege că atunci când părintele îl dojenește și îi spune nu este bine să bați, să înjuri, să faci nu știu ce, consideră că nu este bine să facă asta nicăieri. Dar tocmai v-am explicat câteva metode pe care omul din regiunea rurală știe practic să detensioneze emoția negativă sau știe să refuleze corect. Da? Dacă nu ai voie să înjuri la școală, nu ai voie să înjuri acasă, atunci o să te învăț eu la pasul 3 care sunt niște înjurături propice prin care să eliberezi totuși energia negativă. Dar dacă tu, spre exemplu, acumulezi furie care se manifestă prin fizicalitate, da? Îți vine să pocnești pe cineva, îți vine să smulgi părul cuiva, ei bine, determină care este contextul potrivit în care ai putea să faci asta. Păi du-te și plivește niște iarbă din parc, smulge niște iarbă din parc sau ia o crenguță dintr-un parc, smulge-i toate frunzele și lovește în vânt. Sau, se mai spune, ia un creion și pocnește-l, trosnește-l, ia un băț și sparge-l pe genunchi. Fă acest lucru într-un context potrivit. Când ai ieșit la o plimbare, iei niște pietricele și le arunci într-un lac, da? Și le arunci cu furie, cu zvâc, da? Ca să te mai detensioneze din punct de vedere fizic. Dacă nu ai bani, să mergi la sală și să practici un pic boxul, să lovești într-un sac de box. Acasă mai poți elibera energia negativă punându-ți o pernă pe față și răcnind. Răcnește în pernă cât te țin rărunchii. Eliberează acel strigăt. Am mai spus că acest strigăt poate fi eliberat când ești singur în mașină. Închideți geamurile, pornește muzica și răcnește tot drumul până la birou ca să scoți în sfârșit această energie negativă din interiorul tău. Te vei simți ușurat și eliberat. Te vei simți mai ușor cu 30 de kilograme. Alte lucruri pe care le poți face, bineînțeles tot acasă, nu știu, lucruri pe care le poți manifesta în tăcere, în liniște, fără să-i afectezi pe cei din jurul tău. Ia, domnule, covoarele și scuturile. Ieși cu un covor sau cu un prosop și scutură-l pe geam cu putere. Orice lucru eliberează corpul de această tensiune. Și la pasul 3, vreau să vă învăț cum să înjurați, fără să folosiți cuvinte care să fie de natură destructivă pentru spiritul vostru. Pentru că știți foarte bine că propovăduiesc pe acest canal că orice manifestare a realității noastre vine prin cele 3 portaluri: gânduri, cuvinte și acțiuni. De aceea trebuie să am foarte mare grijă ce rostesc ca să nu manifest în realitatea mea lucruri rele, da? Nu înjuri și spui peste cadavrul meu. Pentru că dacă spui acest lucru cu peste cadavrul meu când dai un ultimatum cuiva, s-ar putea ca acel om, când realizează lucrul pe care tu îl interziceai, tu să mori, îți atragi practic moartea. Este foarte importantă alegerea cuvintelor. Dar m-am dus la originea înjurăturii. Ce este de fapt înjurătura? Eliberează negativitatea, energia, tensiunea negativă din interiorul tău, da? Ce eliberează cel mai bine prin vorbire? Consoanele apăsate. Și oamenii care sunt lingviști sau care se pricep foarte bine la arta comunicării pot confirma acest lucru probabil, cum făceam eu exercițiile bra bre bri bro bru bră brâm, da? Dacă eu le atașez și o emoție negativă de la bra bre bri bro bru bră bră cra cre cri cro cru cră cră, le spun acum cu o doză de furie. Îmi pun furia în aceste cuvinte: bra bre bri bro bru bră bră cra cre cri cro cru cră cră. Deci consoanele care sunt apăsate, râurile, țâurile, sâurile, șâurile, șuierăturile sau faimosul grup de litere pu și pi, cu care încep cele mai frumoase cuvinte, da? Ei bine,
M-am gândit eu că dacă aceste consoane apăsate ne ajută să ne eliberăm, iată care au fost, practic, sfaturile pe care i le-am dat acestei frumoase fetițe istețe din parc, pe care o admir foarte mult și îi voi spune că îi dedic ei acest material, da? Sau mămicii ei. Ei bine, după ce am aflat că acumulează în ea tensiuni și că vrea să se elibereze, am chemat toată această gașcă de copii care se aflau acolo într-un proces, într-un mic conflict între ei și le-am spus, ia veniți puțin, le-am dat câte o bombonică și am spus, vreau eu să vă învăț niște înjurături. Vă place să înjurați? Da! Dar n-avem voie. Bine, vă învăț eu niște înjurături. Și le-am spus una dintre ele. Eu vă voi oferi câteva variante. Fiecare trebuie să-și găsească varianta potrivită pentru el. Înjurătura trebuie să cuprindă aceste consoane apăsate. Trebuie să fie ușor amuzante odată ce au fost eliberate pentru voi. Va trebui să vi le găsiți singuri, da? Pentru că ofer autocunoaștere. Fiecare trebuie să-și cunoască cuvântul său potrivit. Nu trebuie să le luați musai pe ale mele. Și totodată trebuie să fie eliberatoare, trebuie rostite cu energia negativă pe care o aveți în interior. Și am înșirat acești copii în față și le-am spus, măi, de câte ori simțiți furie, faceți așa, brrrr, sau tralala, da? Brrrr, tralala. Și au început aceștia să se tăvălească pe jos de bucurie. Sau le-am spus, dacă mai simțiți furie, spuneți piș-paș. Orice alt cuvânt care începe cu P, da? Și prin care nu putem răni pe cineva. Piș-paș! Sora mea, când eram mică, avea o metodă de a înjura foarte frumos pe care a inventat-o ea, tocmai pentru că părinții i-au interzis faimoasa înjurătură de care toată lumea știe. Și spunea, mai du-te în piz, mazăre cartofi! Piz, mazăre cartofi! Și mi se părea că este extrem, extrem de eliberatoare. Și dacă o spui pe asta, domnule, ți s-a încălzit capul, da? Ți s-a urcat sângele în cap, dar te și face să râzi, pentru că nu este un cuvânt care e apăsător, care spune de morți, care spune de mamă, care spune de alte organe genitale, pur și simplu te și eliberează, te pufnește râsul la final. Dacă l-ai auzit pe unul spunând pismăsări cartofi, știi clar că s-a abținut, s-a controlat foarte tare și că totuși a produs o eliberare absolut vindecătoare în interiorul său. Sau mai am eu o înjurătură faimoasă pe care am rostit-o acestor copii. Am spus, când vă mai enervați, spuneți astăzi și mâine. Astăzi și mâine. Zâurile, șâurile sunt apăsate. Astăzi și mâine. Sau dacă tot este vorba de zilele săptămânii, le-am spus, rostiți altă înjurătură. Luni, marți și miercurea trecută. Luni, marți și miercurea trecută. Și bineînțeles, mai este un cântecel pe care l-aș adăuga tuturor, în condiții de nervi acumulați, dar pe care nu îi avem suficient de puternici ca să îi eliberăm printr-o astfel de rostire apăsată. Și aceasta este o melodie foarte dragă sufletului meu, pe care o mai rostesc din când în când în mintea mea, în gândul meu, care zice așa: nu te supăra că nu e bine nici pentru cei din jur, nici pentru tine. Numără încet până la 10 și poate așa îți va mai trece. 1, 2, 3, 4, 5, numărați voi, da? Dar aceeași melodie poate fi rostită cu o intonație care să reflecte intensitatea emoției interioare, da? Și aici mergeți așa: nu te supăra că nu e bine nici pentru cei din jur, nici pentru tine. Ideea este că acum toată această tensiune din corpul meu se degajă prin căldură. De aceea se spune la americani că cineva care este încins la nervi este hot-headed, adică are capul încins. Și mie acum, în momentul în care am rostit aceste cuvinte apăsate, mi s-au încins fălcile, mi s-au înroșit urechile. Dar eliberez stres prin transpirație, prin căldură. Iată, energia a urcat și iese prin porii mei ca transpirație la exterior. Am topit aceste kilograme, am topit această boală, am topit energia care circula și era blocată în interiorul corpului meu. Ce voi face după ce am avut această efuziune? Este ca după un exercițiu de cardio. Te simți vlăguit, ușor, epuizat, parcă nu mai ai energie să mai faci nimic, pentru că ai scos în sfârșit legiunea de demoni din propriul tău corp la exterior. Sper să vă fie de mare folos acest material și să înțelegeți odată pentru totdeauna că eu pe acest canal nu propovăduiesc să fii bun, ci propovăduiesc să fii complet, adică să-ți accepti deopotrivă părțile de umbră și părțile de lumină și să înțelegi odată pentru totdeauna că părțile de umbră din interiorul tău nu au venit aici să te distrugă, nu au venit aici să te discrediteze sau să-ți păteze
această mască frumos polișată pe care o afișezi la exterior, ci a venit să te învețe niște lecții. Emoția negativă adesea ne arată care sunt limitele noastre, care sunt blocajele noastre. Iată, emoția negativă ne arată unde avem noi condiționări, unde întâmpinăm rezistențe, unde n-am învățat noi corect o lecție în copilăria noastră. Lecția importantă pe care o descoperim prin aceste înjurături sau prin această dorință de a refula la exterior este că am primit o învățătură în copilărie pe care noi am generalizat-o greșit pe toate planurile și ea trebuia aplicată doar în contextul potrivit. Nu înjur niște copii, nu înjur niște persoane în vârstă, nu lovesc niște persoane neajutorate, nu lovesc niște persoane în vârstă, dar pot să practic un sport, pot să mă iau la trântă într-un sport organizat sau pot să iau la trântă sacul de box sau pot să insult un cartof sau pot să lovesc cu săpăliga în pământ sau pot să smulg firele de iarbă în loc să smulg părul cuiva pe stradă. Da? Este foarte, foarte important să ne reconectăm la pământ, de acolo de unde ne tragem, la mentalitatea omului de la începuturile de la începuturile omenirii, care știa efectiv cum funcționează natura umană și cum să te conectezi în mod sănătos la latura ta animalică pe care noi ne-o reprimăm în ziua de astăzi extraordinar de mult. Noi suntem conectați foarte mult cu regnul animal, noi suntem ființe ale acestui pământ, trebuie să ne integrăm în mod natural în această planetă. Acestea fiind spuse, rămâneți în lumină, dar țineți cont și ascultați-vă întunericul și vedeți ce lumină va scoate la suprafață o înțelegere cu discernământ. La revedere, pe data viitoare!